Steward este o structură sanitară capabilă să ofere soluții la cel mai înalt nivel tuturor exigențelor dumneavoastră. Obiectivul instituțional al Villei Steward, clinică sportivă din Roma, este acela de a asigura pacientului cea mai bună îngrijire posibilă, utilizând tehnologii, structuri diagnostice și terapeutice de avangardă și actualizând constant nivelul de pregătire profesională al propriului personal. Această instituție subliniază rolul central al pacientului și al demnității persoanei sale, privilegiind raportul uman și prestând servicii sanitare adecvate, toate acestea sub însemnul maximului respect pentru integritatea fizică și psihologică a fiecărui individ. Discreția, respectarea confidențialității și disponibilitatea sunt pentru noi valori incontestabile. Binecunoscută ca și structură de referință pentru sportivii profesioniști, în special în domeniul ortopediei și al traumatologiei sportive, Villa Steward oferă o adevărată pleiadă de servicii medicale. Laborator de analize, radiologie, fizioterapie, medicină internă, cardiologie, gastroenterologie, chirurgie generală sunt doar unele dintre serviciile puse la dispoziția dumneavoastră. Acestora li se adaugă un orar flexibil, stabilit în concordanță cu exigențele pacienților și un spațiu de parcare gratuit care facilitează accesul la diversele servicii medicale. Serviciile de urgență medicală și traumatologică H24 sunt la dispoziția utilizatorilor pentru orice necesitate, în fiecare zi a săptămânii și la orice oră, cu avantajul unui serviciu sanitar rapid și eficient, asigurat de profesioniști competenți în diverse metodologii, capabili de a identifica, înțelege și interpreta în mod optim condițiile pacientului. De la diagnoză la terapie, trecând prin chirurgie, cele 6 săli operatorii Full Optional sunt dotate pentru orice tip de intervenție, de la intervențiile cele mai complexe și delicate până la cele efectuate pe cale endoscopică, cu îngrijiri postoperatorii de scurtă durată în regim de ambulator sau de day hospital. Nu trebuie uitat faptul că spitalizarea este oferită în camere dotate cu tot confortul, TV LCD cu canale Sky, conexiune internet, safe, precum și un pat și serviciu alimentar pentru însoțitor. Punctul forte al clinicii este renumitul serviciu de chirurgie ortopedică și traumatologică, devenit în timp un punct de referință pentru sportivii profesioniști și nu numai, pentru adulți și copii, completat de serviciul de reabilitare, unde activitatea pacienților este urmărită atent de către personal calificat. Reabilitarea este apoi continuată și perfecționată în centrele rețelei Top Physio, din care face parte și Villa Steward, până la reintegrarea atleților efectuată direct pe terenul sportiv. Villa Steward este destinată tuturor celor care practică o activitate sportivă nu doar de tip profesionist. Protocolul diagnostic și terapeutic este același atât pentru sportivii profesioniști cât și pentru ceilalți, bazat pe competența și pasiunea dobândite în ani de experiență practică, completate de apropierea de pacient, implicarea sa, dialogul cu acesta și atenția la opiniile sale pe tot parcursul terapeutic și de reabilitare, conștienți de faptul că în anumite cazuri doar practica de rutină nu poate fi suficientă. Suntem în Roma, dar într-o lume aparte, în interiorul unui parc mare și scufundat în liniște, locul ideal pentru recuperarea energiei și a bunăstării organismului în vârful cetății eterne. De aici, poate fi îmbrățișată de la un capăt la altul, pătrunsă cu privirea, bucurându-vă de o panoramă în care zilele cele mai însorite dezvăluie contururile insulelor pontine.
Toate acestea în slujba sănătății dumneavoastră. Toate acestea la Villa Stewart. În cadrul complexului sanitar Villa Stewart este amplasat și Institutul de Medicină Sportivă din Roma, FMSI CONI. Aici se pot efectua vizite de control aptitudinal pentru diverse discipline sportive, executate de o echipă de medici de cel mai înalt nivel, dispunând de toată instrumentația necesară. Sportul nu trebuie tratat niciodată cu ușurință. Institutul de Medicină Sportivă din Roma conlucrează cu secția sportivă a Clinicii Sportive din Roma, denumită Villa Stewart Sport Clinic, nume care definește echipa de specialiști profesioniști și servicii care a dobândit de-a lungul anilor o experiență semnificativă, dar și specifică în abordarea tuturor exigențelor sportivilor profesioniști din diverse discipline sportive, de la evaluarea funcțională la diagnoză, de la chirurgie la reabilitare, incluzând întoarcerea pe teren. Echipa de medici se ocupă de sportivi cu o deosebită dedicare și competență, tratând sportivi profesioniști și acumulând în fiecare zi experiență și noțiuni practice utile pentru stabilirea diagnosticelor, terapiilor și parcursurilor de recuperare amplu testate. Aceste cunoștințe sunt apoi reinvestite în îngrijirea tuturor celorlalți pacienți. Din acest motiv, sportivi sau nu, profesioniști sau amatori, pacienții pot avea aici o îngrijire completă. Tratarea oricărui pacient la același standard calitativ și profesional cu cel dedicat unui sportiv profesionist este unul din obiectivele principale ale colaborării dintre Villa Stewart Sport Clinic și IMS. Pentru toți campionii, pentru toți pacienții.